Aceasta este cea mai bună capcană pentru peștișori. Haideți să vedem cum se face. Pentru a face această capcană pentru peștișori aveți nevoie de un bidon de plastic, nu contează de care este, doar să nu fie colorat, să fie transparent. Eliminați orice fel de etichetă de pe el. După aceea tăiați aici, imediat după gâtul bidonului, tăiați. Aveți grijă să tăiați cât mai drept. Așa. Și tăiați la fel roată. După ce ați făcut acest lucru, băgați partea tăiată aici. După ce am făcut acest lucru, avem nevoie de o bucată de sârmă sau un cuișor subțire și o brichetă și înfierbântăm vârful sârmei ca să dăm două găurele aici, în marginea sticlei. După ce am făcut gaura aici, vom lua o bucată de fir de pescuit, de preferat. Poate să fie cât de gros, dar să nu folosiți ață de balot sau ce mai folosesc alții, am văzut, pentru că este foarte vizibilă și veți speria peștișorii mai mult. Legați aici bine, unde ați făcut gaura, ca să nu se dezlege, să scape peștișorii cumva. Legați bine, bine. Am legat aici bine, facem și pe partea cealaltă exact la fel. Dăm o găurică, apoi legăm cu firul de pescuit. Legăm și aici foarte bine. Capcana noastră este aproape gata. Mai urmează să dăm aici niște găuri pe la jumătatea sticlei. Dăm aceste găuri ca apa să se poată scurge și să nu rămână prea plină, că se rupe firul. Așa. După ce ați terminat de dat găuri, capcana este gata. Aici puteți lega cât fir doriți voi. Puteți să-i puneți și 20 de metri. Puneți pâine, mămăligă, ce vreți voi în interiorul acestei capcane. Și vă garantez că veți prinde peștișori numai buni pentru biban, pentru clean, pentru știucă, de ce nu, dacă intră oblete mai mari. Dacă ești interesat de alte clipuri legate de pescuit, te invit să intri pe canalul meu să arunci o privire. Poate vei găsi ceva ce te va ajuta. Mulțumesc pentru vizionare!